Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi pregătim împreună o altă rețetă învățată de la bunica mea și pe care o ador. Pâine de casă super pufoasă cu mămăligă. Merită să încercați această variantă de pâine pentru că arată foarte bine, are culoare aurie de la mălai, este foarte gustoasă, sățioasă și nu se sfărâmă. Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Avem nevoie de 300 de ml de apă caldă, 500 de grame de făină, 2 linguri de ulei, 7 grame de drojdie uscată sau 25 de grame de proaspătă, 2 lingurițe de zahăr, o linguriță rasă de sare, iar pentru mămăligă ne trebuie 500 de ml de apă și 150 de grame de mălai, de oricare ar fi. Întâi ne ocupăm de mămăligă. Punem o clăticioară pe foc mediu și adăugăm apa, adică cele 500 de ml. Când apa s-a încălzit, dar încă nu clocotește, punem mălaiul și amestecăm. Apa nefiind clocotită, nu se formează cocoloașe. Lăsăm să fiarbă pentru 3-4 minute, amestecând constant. Bunica mea, de obicei, prefăcea mămăliga rămasă rece, o curăța de coajă și o repunea la fiert cu puțină apă. Nu punem mălaiul nefiert în aluat pentru că dorim să obținem cea mai pufoasă și gustoasă pâine. Dacă amestecăm direct uscate ambele tipuri de făină, pâinea va ieși mai uscată, dar gustoasă și așa. Când mămăliga este fiartă, o lăsăm deoparte să se răcorească. Între timp, punem într-un vas încăpător apa caldă, cele 300 de ml, în care adăugăm zahărul și drojdia. Amestecăm pentru câteva secunde. Apoi adăugăm 5-6 linguri din făină. Amestecăm energic pentru 1 minut. Acesta este prefermentul sau maiaua, în care acum deja formăm glutenul, care va da pufoșenie pâinii. Acoperim vasul cu folie alimentară și lăsăm la crescut pentru 30 de minute. După jumătate de oră, drojdia s-a activat, maiaua a crescut și acesta este semnul că și pâinea va crește mare și frumoasă. Adăugăm peste maia mămăliga caldă, nu fierbinte, apoi restul de făină și sarea. Acum frământăm ca la oricare pâine, măcar 5 minute. Lovim în mod repetat aluatul de masă, iar spre final adăugăm și uleiul. Când textura aluatului s-a schimbat și a devenit elastică, punem aluatul în vasul uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm la dospit pentru aproximativ o oră sau până când își va dubla volumul. Eu voi coace pâinea într-o formă de tartă pentru că o vreau rotundă, dar se poate coace în orice formă vă doriți. Cu cât pâinea va fi înaltă, cu atât timpul de coacere va fi mai mare. Tapetăm cu hârtie de cop pentru că este mult mai simplu, dar putem unge cu ulei și să pudrăm cu făină. Când aluatul și-a dublat volumul, îl punem pe masa presărată cu făină. Îl tăiem în 2 bucăți egale. Luăm una din bucăți și o rulăm, formând un sul lung.
Procedăm la fel și cu cea de-a doua bucată. La final, împletim cele două suluri. Apoi răsucim totul în formă de melc și transferăm în tava pentru copt. Acoperim cu un prosop și lăsăm la crescut pentru minim 30 de minute. După jumătate de oră, uitați ce frumos a crescut. Dacă dorim să avem la final o față frumoasă colorată, ungem cu gălbenuș de ou. Acum pâinea va merge la cuptor pentru 35-40 de minute la 170 de grade Celsius, pentru că nu este foarte înaltă. Și după 35 de minute, uitați ce frumusețe am obținut. O scoatem din tavă și o lăsăm să se răcească pe un grătar. Ia să vedem și cum arată pe interior. Este aurie și este foarte, foarte pufoasă și clar extrem de gustoasă. Se menține așa până la 3-4 zile. Dacă vă place propunerea mea, lăsați-mi un comentariu și distribuiți rețeta și prietenilor, vă rog. Dacă sunteți curioși și ce mai croșetez, dați o raită și pe canalul Crochet Your Life. Dacă vreți să aflați și ce beneficii pentru sănătate au unele din ingredientele folosite, vizitați și canalul Să fim sănătoși. Să vă fie cu folos!